Achizițiile noastre sunt mai bune ca ale Stelei, se laudă antrenorul lui Dinamo Mircea Rednic. Dinamo a plecat într-un stagiu de pregătire fulger de 3 zile în Austria și Ungaria. În avion au urcat și Denis Șerban și Filipe Mendy, transferuri de care Mircea Rednic este foarte mândru. Filip Mendy și Denis Șerban sunt cei mai noi jucători ajunși în Ștefan cel Mare. Mircea Rednic se mândrește cu cei doi și nu crede că Steaua a făcut transferuri mai bune. Și noi am făcut două achiziții. Un atacant de perspectivă și Denis, jucător cu experiență. Sper să mă pot folosi de el cât de curând. O să vedem în meciurile directe. Deci până acum noi mergem foarte bine, sunt mulțumit de băieți. Vom vedea meciurile directe, atunci vom vedea dacă achizițiile care le-au făcut ea noastră au fost mai bune decât ale noastre. Denis Șerban este încântat de revenirea sa la Dinamo și speră ca alături de alb-roșii să îndeplinească obiectivele propuse. Sunt fericit, da, sunt fericit, sunt încântat că am ajuns din nou aici și sper ca totul să fie bine. Nu am avut nicio ofertă, nimic, am avut de la alte echipe și până la urmă s-a adeverit proverbul ăla, că în fotbal niciodată nu se știe. Filip Mendy este mai timid. George Blay l-a luat sub aripa sa protectoare pentru a-l încuraja, dar tânărul atacant francez nu a dat declarații.